și bine v-am găsit la un nou episod la un nou serie de pe acest canal de League of Legends. Să vezi cum vine prostul ăla de Riven. Nu. Napi. Vieții. Video e pe very high și mai ok. Ei. Everyone help. No. No, nu pot face astea. Așa. Mersi, boss. Unul ăsta. Hai, încarcă-te așa. Hai, viață. Opa, aici. Bine, Rengo. Merge bine în jungle. În jungle. Na. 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 Oh, GG. Well played. Și un game cred că o să-l facem pe mid. Da, pe mid îl facem. Cred că nu o să prea descurcă cata plus Z. Am văzut acolo. Stai. Bun. Merg acolo, broască tâmpită. Vreau să fac gang să câștigăm și tu nu mă lași. N-ai noroc. Broască. Nu fită. Hai gang. Deci coace. Țărani, unde-i? Uite-l. Nu. Futu-ți. Orbeala, mi-a dat țiganul ăla, orbeala aia. Bine, gata. Măcar am ajutat. Gata. Să facă kill-ul. What? Da. Să râde pentru că suntem buni. Deja avem 1-3. O duc chiar pe mine, stai că mă fac pe foaie. Încercat eu să... Adică m-a făcut el pe mine, m-a făcut el pe mine. Bine, gata. Fiți argencu. Fiți arbecu. Come?
Stai, îl fac? Treci pe el. Opa! Aici e posibil să mă facă. Nu! Gata! Futu-s ras. Și pe măta. Ai, ce mâini avează ăștia care scapă așa. Mă disperă. Trebuie să trag microfonul așa. Bază. Aia e moartă. Ia, mai dă un Q. Z, dă un Q. Ce prost e. Nu e oarte. Copil prost. Unde-i? Uite ca la ce... Pac, așa. Nu cred. Bine, bot. Bine, cum sta tabelul tău. GG, stai acolo. Bossul, camionul. Ah! Nu! Ajutor la mine, așa. Nu bu. Nu bu. Ah, nu! Bun. Să eu mai stau să ajung păcata asta. Bun, mă duc. Hai. Dă-mă viață. Vin din nou la game. Ba nu, până îi dispare word-ul. Că are word, țăranul. Stai, mă. Țigan! Da, perfect. Atunci ce? Unde să fac gank? Aici, fac aici. Nu moare. Fiindcă nu moare, ți-am spus. Treci și tu. Treci în coa. Țigani! Bă, țigani! Opa, acum chiar ne bate. Of! Casa măt. No, stai așa să-mi fixez asta, să joc și eu, stai să fac un pic de ordine aici în fața tastaturii. Bun, hai am. Căcați lor. Java pe voi, am și level 6, vă fac am un puteți. Hai că am scorul bun. Oricum. Mă duc acolo să-i fac. Îi fac un ticulez, după aia e ok, știi?
mă fidez și eu un tic și gata. Bine, înțeles că o face pe cata. Cum să nu o facă? Nici la că fuge când vine eu să-i bat. Nu cred. No, păcat, ne. Opa, am câțiva gang acolo. Opa. Colector. Sorry. Haide. Vino. Vino! Țigani! Trece pe. L-am prins. Așa e. Nu! Nu! Opa, acolo mă duc eu. Acolo zboară. Eu acolo zboară. Nu, dacă aș putea zbura. Cred că m-aș pe ei. Direct pe ăla din boschet sar. Stai numai să vezi. Știi de ce sar? Pentru că eu string câinile de vânători. Bun. Direct. Ia, direct pe el, ia. Unde? Nu! Futu-i gâtul. Am eu. Nu contează. Nu! Futut! Mama ta, ta. Nilai, mă, țăranilor. Am eu. Nu. Bine. Am eu. DZ. Țăran, niciun kill nu mi-a lăsat. Cam aș pe ei. Cac acum. Nice. Help! Mă! Ajutor! Așa. Mersi, căcatule. Am doi back. Vorbim toți. Ce m-a speriat ăla. Am văzut că eu vin care va hăput acolo. Hai că am scor bun pentru jungle, dar vreau și niște kill-uri, că n-am numai un kill. Țăranii, că nu m-au ciordit. Ok. Nu cred. Bine. Nu cred. Nu. Treci. Am murit. Așa. Nu! Și eu m-am dus. Bine. Așa. Unde e motorul? Ai, caca. Așa, bun, l-a făcut. Nu cred, îl face pe Z. Oh, talent show. Coaie. Treci în pace, mă. Om.
Nu, așa. Bine că n-a furat. Direct acolo, așa. Meu, țăranu. Ei, ți-ncoace! Boom, you slay the enemy. Boom, ne-a mai revenit un kill. Hai să facem pe aici chestiile. Hop, hop, hop. Am o armă. Sau nu? Cum ăla cu... Ce l-am făcut? No, hai, bagă. Acum. Ai văzut, mă? Ce înseamnă să fii șmecher? Să te facă cineva în felul ăla. Opa. Așa. Mai pot să mă rog liniștit. Stai așa. Bum, hai păi, dă-le, dă-le, dă-le. Oh, hai da. Talentul. Talentul. Bun, treci încoace țranele. Bine. Așa. M-am auzit mai bine, știu asta, pentru că mi-am pus microfonul chiar la urechi. Că mi-am dat căștile jos și ble ble ble. Bun. Unde-i? Ia țigan. Nu cred, l-au făcut. Ivan. No. Da. A meu! Aluze. Țăran. L-au făcut. Bine, gata. Haideți, mă. Ia-l pe... Ia-s-o. Ce ușor îl fac să vezi. Bine. Eu zic că îl fac ușor, dar e dezastru campionul ăla. Prea OP. Campionul ăsta e dezastru. Bine, am mai fain play-urile ca asta, să nici nu se știe juca. Motorul match, joc Yasuo, să vedeți cum joc eu Yasuo. Nobu Z, bine Riven. Oi, asta e bine roșală. Treci mă cat. Hai că n-aveam flash-ul, dădeam să zbor acolo. Ne, dă-o încolo. Nu duc pe țiganul ăla. Țiganul ăla. Țiganul ăla. Hop. Hop, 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 hop. Direct, direct. Hop. Opa. Opa. Asta nu e ok. Nu e ok. Uite! Era pierdut iar. Nu greșeală. Se mai întâmplă. Meciul ăsta am jucat un fel de troll cum... am câștigat.
Și cam atât cu acest episod, nu uitați de like, share și subscribe, iar până data viitoare vă urez o zi bună!